Bună ziua, dragilor! Sunt Ana Maria Ivan și astăzi mă bucur nespus să ne întâlnim din nou la joacă, la Șotron. Astăzi, în cadrul acestui program, am ales să citesc un nou pasaj din Recreația Mare de Mircea Sântimbreanu. Jocul culorilor. Nu-l știți? Păcat! Dezvoltă imaginația, spiritul de observație, simțul culorilor și mai ales se poate juca peste tot. Acasă, în tramvai, la școală. Când unul pronunță o culoare, tu trebuie să-i arăți un obiect în care se găsește acea culoare și asta rapid, cât numără până la 5. Altfel, pierzi jocul. E un joc pasionant. Uiți de toate, de profesori, de lecții și fără exagerare, chiar de recreații. Verde. Uite, în panglica mea. Galben. În lănțișorul de la gât. Albastru. În dunga de la ciorap. Violet. Violet odată. Violet de 2 ori. Violet de 3 ori. În călimară. De-abia l-am găsit. Fata răsuflă ușurată. La tablă, profesorul desenează harta Africii, iar în clasă nu se aude decât mersul mărunt al creionelor maculatoare și, șoptit spre ușă, Maro. Maro 1, Maro 2, la pantoful meu. Dar nu e Maro, e cafeniu. Dar e tot una, Maro nu e cafeniu? Nu e. Cafeniul e cum e cafeaua și maroul e cum e castana. La tablă, profesorul vorbește despre Marea Roșie. Dar dânsul nu joacă jocul culorilor. Dragă, dar șiretul nu e maro? Da, dar tu mi-ai arătat pantoful. Și n-ai văzut șiretul? Bine, fie, cum zici tu. Cărămiziu. Cărămiziu de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori. În vaca Domnului. Uite, s-a urcat pe bancă mititica de ea. Vai, ce emoții am avut. N-aveam cărămiziu. Lecția s-a terminat. Cele 2 prietene s-au întors acasă și învață la geografie. Gata cu jocul, trebuie să învățăm. De ce? Păi pentru că poi mâine avem lecție de control. Ei și împletim jocul cu învățătura. Uite, unde se varsă fluviul roșu? În Lalea. Unde e Marea Albă? În față de masă. Unde trăiesc vulpi argintii? Argintii odată, argintii de 2 ori, în ibricul de pe bufet. Bravo! Ai văzut ce interesant e? Ce fluviu se varsă în Marea Galbenă? Galben odată. Și acum, vreți să ne însoțiți câteva clipe la lecția de geografie a clasei a 7-a de la școala de unde învață cele 2 prietene? Iată. La hartă, o elevă arată cu bețigașul în mână marile fluvii siberiene. Profesorul înclină capul aprobativ și murmură satisfăcut. Dar unde sunt prietenele noastre? Au răspuns? Să ne uităm în catalog. Într-adevăr, au fost ascultate. În dreptul numelor lor, în catalogul alb, văd 2 de 3 cu cerneală roșie, puși cu stiloul albastru al profesorului. Iar ele stau amândouă galbene verzui în banca de culoare cafenie, în timp ce o gâză cărămizie se urcă pe caietul cu scoarțe cenușii, tremurându-și în aer antenele negre. Dragilor, mergem înainte cu răbdare.